măsurare, mai bine să mai strângi un bate mai frumos și conduci pe România. Și cu el să cheltuie banii, nu pasă câți bani mă dau, cheltuiesc la fiecare, și așa vreau Video. Video. Rec. Nu mai se mic de scări. 512 mega. Eu am 2 giga pe telefon, frate. Am ce pe telefon? Și am vrut să-mi iau de 4. Dar era 50 de euro și n-aveam la mine. Uite, frate, că nu mai e memorie, frate. Așa-i viața mai frumoasă.